Salutare tuturor și bine v-am găsit sau regăsit la al treilea episod de Standoff 2. De data asta singur. Vreau să strângem la episodul ăsta 15 like-uri și să facem 20 de abonați, cam 19, mai am nevoie de 1. Și dacă vă duceți la episodul cu Mobile Legends, care l-am postat acum o zi, că acum când filmez este joi seară, și l-am postat miercuri seară, parcă, da, sau, da, parcă miercuri seară, nu știu. Și a zis că dacă strângem 10 like-uri la episodul ăla cu Mobile Legends și facem 20 de abonați, fac The Pause Challenge. Și să-mi scrieți în comentarii idei de nume, ce nume să-mi pun pe canal. Dacă vreți să jucați cu mine 1v1, în echipă, 2v2, să vă duceți să vă abonați la Bianca Spațiu Legend și la Nicolas Ciucă, Nicolas Barăjăș Ciucă Gabriel. Așa. Și o să filmăm și mai multe Mobile Legends, PUBG, Free Fire, multe rău. Dacă văd că facem 20 de abonați. Și fac și live-uri. Am zis că dacă o să ajung vreodată la 50 de abonați, îmi fac bai cu cola. Deci, mereu m-am ținut de promisul meu. Bine, că până acum nu s-a întâmplat niciuna de aia, dar o să mă țin, ca să știți. Am zis facem 50 de abonați, baie cu cola. Da? Hai că nu mi-ai tu mie cuțit. Bam, bam. Cred că pistol i-am dat 37. Așa. Bam, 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 bam. Nu, corect. Cum? Hackeri. Cum știe el că vin de acolo? Trebuie să mor și o dată. Ar pușcă mă dacă. Veniți și săriți aici. Dacă corect să iasă. Vă duceți aici în colț. Bă, nu mai trage, bă, vede, bă. Mamă, dar eu să încerc să fac și o schemă și tragi. Mai ești acolo? Să vă arăt. Vă duceți aici, alea. Tot. Veniți aici, săriți. Stați puțin, că până nu iese nu mă las. Facem și challenge-uri. Facem și pe bani challenge-uri. Multe, credeți-mă. O să vină pe acolo, știu. Bă, vede. Cum? E cam conduc și nu-mi place. Nu-mi place, nu că nu-mi place. Da, bă, vede, cum? Nu mai cu dă hacker dau mereu. De fiecare dată când filmez, nu mai dă hacker, dau de hacker. Deci mi-am uitat scară. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Vere. Bam. Și o să ne jucăm un meci de ăsta și un meci de diffuse. O să merge așa un meci. Vreau să mă hackerul.
Bam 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 bam. Nu știu ce să fac. Așa, am o să egalăm. Că putem. Stați puțin că revin după aia. Bam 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 bam. Așa, am revenit, am avut o problemă. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam. Se blochează când trage. Nu eu, ăla și mă mor. Mă trage tot, mă trage, mai Darius să mă trage. Mă trage mult Darius, se mai trage. Bam, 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 bam. Cum să omor hackerii? Cum să omor hackerii? Din ăsta degeaba. Nu să cred că omor hacker. Bine, că bai că dar să-l omor imediat, dar hackerul. Bine, dar dacă vezi episodul ăsta, te salut. Dacă vrei să dăm unul pe unul, ne jucăm și în echipă, dacă vrei. Da? Nu te uiți. Darius. Vulca. Scuzați-mă că se aude nu știu ce, dar n-am ce să fac. Bam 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 bam. Vere, mă lua pe mine. Fix pe mine. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam. Ne jucăm de când meciul ăsta, ok? Bam bam bam. Bam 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 bam. Bă. Primul meci. Bine, primul meci. Zic așa. Mereu trebuie să pierdem meciul ăla, nu pot da mereu. Și pe careva aici. Bă, mereu fiecare episod pierd, mă. Așa, bam. A, da. Să-mi scrieți în comentarii ce nume să-mi pun la canal, că nu știu. Ce nume vreți voi? Începem noi să... Nu știu. Vedem. Bam, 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 bam. Știu că ăsta e aici, dar nu știu ce să-i fac. Acum nu mai am. Dacă putem. Deci, abonaților, putem. Știu că putem. Dacă vreți, o să ne jucăm 5v5. Ne scrieți în comentarii să ne jucăm 5v5 numai așa abonați. Ok? Dacă vreți, jucăm așa 5v5. Numai abonați. Ok? Ne jucăm așa. Privat, nu așa. Nu cred. Hai că mai jucăm mult. Când l-am pierdut pe ăsta, nu mai jucăm mult. Așa. Nu o să fac nici unul, dar nici scurt. Sperau. Așa. Revin. Sună telefonul. Am revenit că a sunat telefonul și n-aveam ce să fac. Așa, bam. Hai, acum difuz. Să nu fui. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam.
Așa. Termin meciul ăsta și închid și eu videoclipul. Așa. Bam. Bam. Bam, bam. Bam, bam, bam. Haideți să jucăm, vedem. Ce ne facem, ce nu ne facem. Abo, hai, mergi pentru te, ok. Bam, bam. Bam, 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 bam. Revin. Așa, am revenit, am avut... mă sunase cineva și n-am putut să... Am revenit. Acum... Bam. Bam. Și bam. N-am jucat deloc, am stat așa, cu cuțitul în mână și atât. Nu m-am jucat deloc. Așa. Bam, bam, bam. Și scuzați dacă s-aude televizorul. Bam. Bam. Mă fac cât ăsta, bă. Așa, bam, bam. Așa, vedem. Așa, bam. Luăm ca o meu pe 90. Tata, tata, bam. Tie tata locul nol. Bă, mă pun și aici. Mă duc eu prin A, B, B, C, D, E, F, G, E, P, C, K, C. Cineva, sus. Știu unde e. Știu unde e. Bam. Era pe aici, pe undeva. Cine? Da, n-am făcut niciun kill, că n-am jucat deloc. Bam, bam. Bam, bam, bam. Făcă ăștia pistolul. Un abonat cu voi acum. Ăștia sunteți. Stai. Deci așa arătați. Așa vă cheam. Dacă am dat de voi. Și vă rog să facem un videoclip ăsta 15 like și 20 de abonați. Dacă putem 25, vă implor. Dacă am făcut 25, dacă am făcut 25 de abonați, ce fac eu? Fac un challenge. Fac challenge. Bam. Bam, bam, bam. Ia mai dau încă o dată de ăla acolo sau... Aha. Dați-mă cu grenați. Mai stai acolo sus? Nu mai stai el. Bam. Bam. Așa. Dacă am făcut 25 de abonați... Aoleo, am făcut challenge, am zis. 25 de abonați challenge și 15 like. Vă alegeți 10 like. La fiecare episod, dacă măcar 10 like-uri sau. Am 10 like-uri challenge.
Uitați-vă. Bun. Ce avem aici? O, bombele îmi trebuie, deci că mergem mai câștigând de 2 ori și gata. Bine, n-ați apucat să vedeți toți meciul, dar e forță că vedeți. Bam. Și bam. Mamă. Mă ia pe ochi. Bam. Mai leu. L-am luat. Încă de fapt aici. Bă, mai au 2. Mai sunt 3. Și eu sunt ăla cu pistolul în mână și cu masca, gen. Cu poze de stand-off. Din ăsta. Dacă vreți să mă căutați pe stand-off cu o stibară jos 67 spațiu năbănu. Ca să știți. Și mai, a treia oară care zic idei de comentarii. Ce nume să-mi pun cu idei de comentarii. Bine. Bun. Și că nu a fost cel mai brav din echipă. Deloc. Da, am 3 kill-uri, știi? Și ăla. Asta fac acum repede kill-uri, dacă apuc corect. 3 și nu știu dacă apuc. Bam. Skill. Bam, bam. Bam. Mai, dar nu știu pe unde s-ar afla. Bine, bine. Avea un M4. Uite ce frumos. Și gen ăsta a fost episodul meu de azi. La revedere. Hai cu 25 de abonați. Vă pup. Bam.